Salut, prieteni! Salut! Noi astăzi am ieșit cu Betty în oraș, deoarece vrem să ne pregătim pentru ziua lui Betty. Să știți, prieteni, că în câteva zile Betty împlinește cât? 10 ani. 10 ani! Super, Betty, ai crescut, ai făcut o fetiță foarte mare. Și astăzi noi am ieșit în oraș să cumpărăm... ce? Baloane, piniata, farfurii, pahare, tot de ce avem nevoie pentru ziua ta de naștere. Da. Șervețele, adică chestii din astea, da, mărunțișuri. Decorativ. Da, decorațiuni. Și, Betty, uitați-vă, prieteni, și-a pus aici la burtică gentuța pe care a primit-o de la Sofia Show. Da? E foarte comodă. Da. Ai telefonul aici și... e super cu ea în oraș, da? Da. Deci e foarte utilă. Mulțumim, Sofia, încă o dată pentru așa cadou frumos. Și, Betty, te-ai gândit cam în ce tematică va fi ziua ta de naștere? Nu știu, m-aș gândi că în Roblox, să... nu, sigur, nu crezi că o să găsim ceva legat de Roblox? No. Nici eu nu sunt sigură. Dar nici măcar cred că nici 99% sunt sigură că nu o să găsim nimic de Roblox. Nu o să găsim. Sperăm să găsim ceva deosebit de ceea ce ai avut tu anul trecut, da, și tot o să fie LOL. Bine. Am avut LOL. LOL data trecută, anul trecut a fost, dar da? Și vreau altceva. Anul acesta neapărat o să luăm alt stil, da? Da. Dar ce o să găsim, o să vedem. Nu înseamnă neapărat, adică... A, adică poți să te oprești iarăși la LOL? Nu, cred că o să fie alt design. Am înțeles. Bine, deci și decizia ți aparține, ziua ta de naștere, știu, alegi poate, tu. Poate acum s-au făcut și mai multe. Poate. Ales, că acolo erau cu pirați atunci, cred că în așa... cu mașini și încă de fetițe, cu Barbie și cu atât. Da, Betty vorbește cam ciudat, prieteni, deoarece ea are aparatul dentar, cu toate că îl poartă de foarte mult timp, ea încă vorbește rău cu el. Nu știu de ce, Betty, tu așa vorbești. Ori că îl activăm foarte des și tu nu te deprinzi cu el. Cred că așa este bine, că nu știu. Da? Cine bine. Știe? Bine. Haideți să mergem și să alegem. Ai dispoziție bună? Mhm. Betty de mult aștepta această zi, deoarece îi place să fie atent așa la detalii, da? Betty vrea să ajungă mai repede acolo unde sunt chestii pentru zilele de naștere, da? Este nerăbdătoare. Dar totodată se uit, poate îi mai place ceva să-și aleagă. Eu i-am zis că dacă îi place ceva, poate să-și cumpere. Adică nu să-și cumpere, dar să-mi zică mie și eu îi cumpăr, da? Până ce n-ai găsit nimic să-ți placă. Am ajuns. În primul rând, Betty, să cumpărăm cifre. Și deja două cifre, prieteni, deoarece avem 10 anișori. Ce ai găsit? Cumpără. Ce vrei, cumpără. Cifre, cifre. Din alea mari, iată așa mari să luăm. A, iată aici cifre. Alte culori? Trebuie să ne uităm după dimensiuni. Da, cred că acestea sunt cele mai mari. Da? Imediat mă uit și le alegem pe cele mai mari. Da. Acestea au 105 înălțimea, astea 29, 31 de centimetri. Hai să vedem, poate sunt alte culori. Oh, păi mie îmi plac mai așa, mari. Mie așa îmi place. Ți-a plăcut, da, culoarea aia? Da, și la noi. Păi da, de asta ziceam, poate găsim alte culori, dar culorile astea, alte prieteni, sunt frumoase, da, dar sunt foarte mici. Uitați-vă, ce-i dar asta? 19... ce-i asta? Nu. 19 centimetri. Da, nu. Sunt micuțe cifrele. Deci ne-am determinat. Da. Luăm iarăși din astea mari colorate, da? Eu nu știu, anul trecut am luat celea cu prință, asta este tot îmi plac. Ceva cu steluțe, inimioare. Sau așa, nu știu, că nu sunt cu heliu, știi, și nu zboară. Ce? Nu sunt cu heliu. Băi, nu, nu sunt cu heliu. Cu heliu trebuie să ne ducem undeva anume să le încărcăm. Nu, nu, nu vrei? Nu, eu aș fi vrut să luăm baloane. Noi, de fapt, avem multe baloane acasă, dar poate găsim ceva mai deosebit. Poate găsim. Hai, mai mergem, poate mai găsim.
Poate așa ceva. Nu vreau să scrie ceva, vreau valoare. Nu vrei? Vreau ca să punem în cap. Aia, ce-ți frumos. În formă de... floare? Floricică. Ia. Păi nu știu, eu vreau să iau, să luăm, să vedem un set de baloane și să le umflăm pe fiecare și să punem multe în camera mea. Eu am înțeles, noi avem baloane simple acasă, Betty, dar iată, asta e frumos, floarea. Păi și da, scrie. Hai, ia și floricica asta. Poate mai găsim ceva. Uite, așa mie, așa culoare îmi place. Și ăsta e așa un glob. Vrei? Hai, ieți, care îți plac, ieți. A, vrei să fie baloanele într-un stil? Hai, ieți așa ceva, o culoare. O, ieți mov sau iată așa... Nu, așa. Nu, așa spre palide. De cum? Ieți de așa, ori așa, ceva mai pronunțat. Sau ia două culori. Știi, așa să fie contrast. Verdele este frumos. Da, da, asta, așa vișiniu. Hai, ieți care vrei tu. Ți-au plăcut acele ele pe care ți-au plăcut tu? Pur și simplu, astea o să fie cam albi, nu? Păi nu, nu vreau. Și dacă o să le mai umflăm, ele o să fie și mai străvezi. Hai, caut. Care vreau? Aha, astea sunt transparente, Beti. Da? Păi așa eu văd. A, uite, galbine. Nu? Sau așa de mai multe culori. Păi nu avem baloane, nu? Păi da, dar nu avem din astea cu buline. Îmi plac astea cu buline, să știi. Hai ce mai gândești, da? Astea două. Astea două? Asta și... Mie galbenii tot mi-au plăcut, noi galbenii n-am avut. Hai ia galbenii ăsta și mai ia și roșu. Ca să fie așa, știi? O să fie frumos. Poate așa. Poate albastru sau roșu. Nu, vezi că dacă ai luat verde, mai vine ceva aprins. Cum vrei, adică gândești tu. Hai, cum vrei tu? Așa. Așa? Bine, hai să mergem. Aici, uite, sunt seturi. O, oh, ce drăguț. Iată. Poate așa să luăm un set în loc de acelea. Da, e sigur? Da, uite, set toate culorile să fie, da? Hai să luăm setul. Ce așa nu palid. Păi hai să luăm iată setul ăsta. Două? Nu, un set. Pot să iau și balonul ăsta? Da. Ce mai găsit aici? Piniata să găsim. Coifuri noi avem din astea, dacă găsești ceva deosebit. Uite așa. Ce ai mai găsit? Așa baloane îmi plac. Da? Unicorn, cred că. Bine. Bine. Așa. Hai. Coifuri din astea vrei? Hai, ieți, de care vrei tu? Poate să găsim tematica la pahare și farfurii și apoi la coifuri, nu? Astea sunt frumoase, noi albastre n-am avut, Betty. Uite așa, așa. Sau roz. Nici albastre n-am avut, uite, astea parcă-s de vrăjitoare. Păi eu vreau o spetă magică în caz de roz. Bine, hai e. Care e mai drăguț? Mie îmi plac albastrele mai tare, dar tu ia care vrei tu. Hai ia și una și alta, hai. Hai ia două. Nu, nu, nu. Ia două, Beti, am zis. Hai, ia două. Hai. Păi că nu știu, că nici măcar n-am văzut tematica la asta, adică... N-am văzut. Păi trebuie să mergem la farfurii, la pahare și apoi vedem tematica. Poate găsim alte coifuri. Ia stai, lumânări, Beti, lumânări. Beti, lumânări. Wow! Uite așa, poate mie să-mi iau. Hai, ia-ți-ți-e. Ia-ți-ți-e. Eu o să pun. Tu? Da, vezi, nu, să nu fie cu defect. Dacă se rupe, punem alt elastic, da? Nu e o problemă. Da, important cartonul să fie întreg. Hai la lumânări să ne uităm. Așa am plăcut. Păi nu, dar nu luăm cu cifre, Beti. Cu cifre? Nu e, că dacă luăm și așa și așa. Iată așa, e frumos. Fetiță. Păi da, dar unde sunt cifrele? Cum? Dacă ia astea. Și așa. Roz, da? Da.
0 și 1. Unde am ajuns? 1? 1, da. Sper să găsim 1. O, Beti, uite cu unicorn. Ia. Gata, am găsit. Uitați-vă. 0? 0? 1? Și 0, unde? Hai că nu găsim cifrele. 1 și 0 cu unicorn. Avem o problemă majoră, prieteni, deoarece nu găsim cifrele. Da, aici e 0. Ori găsim 0, ori găsim 1. Iată, nouă astea ne-au plăcut și aici avem doar 0. Și astea cu unicorn au doar 1. Ia mai așa, Stibeti, și te mai uită. Ia să ne uităm din astea albastre. Iarăși nu au 1. Păi, dar nu vreau albastre, că sunt. Nu, dar mă uit. Iată, doar din astea avem și 0 și 1. Iată, din astea mari avem doar 1. Aici avem 0. Și da, 1. Avem așa. Ia. 1 și 0, da? Ai găsit? Super. Hai să luăm măcar așa, dar eu caut. Ia uite din astea lucitoare mari. Vreau și eu mari, mari. 1 acolo este, 0 eu nu știu, nu văd. Nici eu nu văd 0. Uitați-vă, mari frumoase, dar sunt până la 9. De ce? De ce? De ce? De ce? E problematic, Beti, când deja trebuie două cifre, vezi? Nu mereu găsești. Ia din astea mari, poate găsim două. Hai, 0 este, ia caut 1. 1, nu găsesc 1. Dar cum adică 0, 2, 7? Păi nu știu. Nu așa se numără, nu așa am învățat. Da. Și aici iată de la 1, dar 0 nu-i. Da. De la 3 până la 3. Hai mai căutăm. Uite, iată și astea sunt frumoase, Beti. Okay. Iată, 1 și 0, dar sunt cam mici, dar oricum sunt drăguțe. Hai mai căutăm. Așa îmi plac. Așa, da? Da? Da, astea tot sunt frumoase. Așa, cred că le luăm. Așa. Bine. Acum Beti alege șervețele. Da, cred că să-mi iau așa. Cred ani. Că este un fel de argintiu. Uh-huh. Nu argintiu, pardon, gold. Auriu. Da, auriu. Hai ne mai uităm. Noi, prieteni, deja am făcut toate cumpărăturile pentru ziua lui Beti și am ajuns la Piața Unirii, deoarece Beti vrea un Happy Meal, da? Da. Hai să mergem să vedem dacă o să găsești jucăria pe care o vrei tu. Ce jucărie vrei tu? Cu Among Us. Cu Among Us, sau da? Sau cu SpongeBob. Sau cu SpongeBob. Da. Bine, hai să vedem. Tu unde ai văzut? Pe TikTok, da? Că există astfel de jucării. Da, și... Dar nu erau din România. Nu. Hai să vedem ce jucării sunt în România. Puneți masca și hai să intrăm. Noi, prieteni, nu am găsit jucăriile pe care și le-a dorit Beti. Acolo erau doar niște cartonașe de carton și cu niște figurini foarte ciudate. Da, cred că erau cam atâta. Foarte micuțe. Lui Beti nu i-au plăcut jucăriile și și-a luat ce? Doar un mec puișor. Da. Și acum mergem unde? Mergem la KFC. Eu cu Laura mai tare prefer să mănânc KFC. Eu și le prefer pe ambele, chiar nu mă deranjează. Beti pe ambele, dar azi a vrut un Happy Meal. Dar deoarece nu am găsit Happy Meal, o să-ți luăm ceva și ție de la KFC. Da, deci tot cam aceeași și vă vom lua și voi. Da, deci mergem la KFC. Gata, prieteni, și comanda noastră de la KFC e gata. Uh-huh. Acum cred că mergem acasă, da? Da. Deja s-a făcut întuneric până am ieșit noi din KFC. Da, parcă era mai luminat. Era mai luminos, da. Am stat în KFC vreo 10 minute până s-a pregătit comanda noastră și iată s-a și înnoptat. Acum repede se înnoptează. Repede, repede, da. De mult nu am fost noaptea în centrul Bucureștiului. Da, și am și uitat cât sunt de frumoase habuzurile. Da, și acolo vara. Da, și acolo e foarte frumos. Nu știu dacă se vede. Pentru că fontanul mare nu lucrează acum, nu-i da. Dar e foarte frumos. E cel mai frumos. Uh-huh. E super frumos. Da. Îmi place timpul ăsta, când nu e nici cald, nici frig, da? Da, cred că la toți le place așa. Da.
E super. Deci măcar nu trebuie să te îmbraci foarte greu și măcar nu trebuie, da, să... Da, și uite că nu sunt nici țânțari, nimic, da? E super, da, plăcut. Dar au făcut și dezinsecția asta recent. Da, cred că pot ceva. De asta nu sunt. Da, da, super. Implante, cred că. Au stropit tot, da, da. Hai să mergem, că e verde. Noi, prieteni, am ajuns acasă și vrem să vă arătăm repejor cu Betty ce cumpărături am făcut noi pentru ziua ei de naștere. De fapt, am cumpărat noi mai multe chestii, dar vi le arătăm doar pe cele legate de ziua lui Betty, da? Da. Aici am luat așa niște balonașe, da, cu unicorni și unele sunt așa transparente cu sclipici. Paiete, da, cu paiete. Betty și-a ales așa niște trompete. Ce, da, sunt astea, da? Da, pe mai multe. Da, foarte frumoase. Sunt tocmai 10 aici. Da. Baloanele astea colorate cu buline le-am luat. Am luat această floricică. Cu happy birthday acolo? Da. Am luat până la urmă coifuri din astea, deoarece Betty a decis că serbarea ei va avea loc în stil din ăsta așa auriu. Da? Da. Gold. Cifrele, din câte vedeți, le-am luat pe astea, deoarece altele nu am găsit. Noi, de fapt, am mai luat încă un fel de cifre, dar alea nu le-am mai filmat, da? Deoarece ziua lui Betty este pe 10 iunie. Noi o să facem pe 10 iunie o mică petrecere acasă, mai mică, dar pe 12 deja o să sărbătorim, iată, cu aceste lumânări. Da, da? Și cu toate baloanele. Cu toate, cu toate, da. Am luat și chestii din astea, un fel de mini artificii, nu știu, da, cum se zic scântei. Da, nu știu cum se zic în română. Reași. Da. Am luat cifrele astea uriașe, cele mai mari pe care le-am găsit. Da. Da. Foarte frumoase. Aici Betty și-a luat, iată așa, șervețele. Am luat, apropo, și o față de masă, tot cu la mulți ani. Da. Foarte frumos, Betty. Și respectiv farfurii cu la mulți ani. Tot în stilul farfuriilor, Betty și-a cumpărat și așa niște stegulețe. Un unicorn și pahare cu la mulți ani și o chestie de asta, cum se numește? Coif. Nu coif, coiful, da, uitați-vă ce coifuri așa lua Betty. Asta nu știu cum se numește. Ceva care explodează și face... Da, și face zgomot. Și... Piniata. Piniata, Betty și-a ales aceasta. Pentru... Și asta coiful... deja pentru mine. Coiful ăsta uriaș este al lui Betty. Deci, prieteni, cam acesta a fost videoclipul nostru. Dacă v-a plăcut, dați-ne like și abonați-vă la canalele noastre YouTube. Pa, pa! Pa!